Servitoarea a făcut ceva șocant cu fiica milionarului. Nu atinge fiica mea, a strigat milionarul. Într-o seară ploioasă de vară, liniștea vilei de pe malul Herăstrăului a fost spulberată de un strigăt puternic. Nu atinge fiica mea! Gestul neașteptat al servitoarei a surprins pe toată lumea, iar tensiunea din aer a anunțat începutul unei povești pline de emoții, secrete ascunse și întorsături neașteptate. În jurul acestei familii aparent perfecte, lucrurile nu sunt niciodată ceea ce par. Urmează o poveste care se desfășoară pe parcursul a 6 luni, unde fiecare pas apropie personajele de adevărul greu de acceptat, unde luxul și aparențele se ciocnesc cu gesturi simple, dar pline de sens, iar fiecare alegere are un preț. Dacă îți plac poveștile care te țin cu sufletul la gură de la început până la sfârșit, apasă pe butonul de like, scrie-ne în comentarii din ce oraș sau țară ne urmărești și abonează-te la canal pentru a descoperi împreună cum un singur moment poate schimba pentru totdeauna viețile tuturor. Ploaia de vară bătea în geamurile uriașe ale vilei de pe malul lacului Herăstrău, lăsând în urmă dăre lungi de apă care se scurgeau pe sticla impecabilă. Interiorul casei, luminat ca de candelabre de cristal, părea desprins din altă lume, marmură albă, tablouri scumpe, mobilier din lemn exotic și covoare aduse din cele mai luxoase ateliere europene. Totul inspira bogăție și control, ordinea absolută a unui om care știa să conducă nu doar afaceri, ci și propria existență. Milionarul, cunoscut pentru influența sa în București, stătea în salon, cu un dosar deschis în față și cu un pahar de vin roșu lângă el. Deși ora era târzie, mintea era mereu prinsă de calcule, de contracte, de cifre. Singurul lucru care putea scoate din această lume rece și calculată era fiica sa. Copila, cu ochii mari și luminoi, era centrul universului lui, motivul pentru care accepta să renunțe la mii de ore de somn sau la propria liniște. Dincolo de ușa salonului, pașii grăbiți ai servitoarei se auzeau în ecou. Era nouă în casă, angajată de puțin timp, dar reușise deja să atragă atenția tuturor. Avea o prezență discretă, dar în același timp fermă, și un fel neașteptat de a se apropia de copilă. Pentru mulți, părea doar o femeie simplă, dintr-un cartier modest, dar în ochii ei se ascunde o povești nespuse și o determinare greu de ignorat. Și atunci, în mijlocul unei seri ce părea obișnuită, s-a întâmplat momentul care avea să schimbe totul. Milionarul a ridicat privirea și a văzut-o pe servitoare apropiindu-se de fiica lui, făcând un gest neașteptat. A înțeles greșit ceea ce se întâmplă și un val de furie l-a cuprins. Glasul său a răsunat răspicat, tăind aerul greu din salon. Nu atinge fiica mea. Ecoul cuvintelor lui a rămas suspendat între pereții înalți, iar fetița s-a speriat, retrăgându-se instinctiv. Servitoarea, însă, nu a clintit privirea. Nu era o femeie obișnuită care să plece capul în fața dogăției și a autorității. Ochii ei au strălucit o clipă, dar nu de teamă, ci de convingerea că acțiunea ei era justificată. În acele secunde, între cei doi s-a format o prăpastie invizibilă, dar adâncă. El, un om obișnuit să fie ascultat și respectat fără întregări. Ea, o femeie care nu accepta să fie privită doar ca o slujnică lipsită de importanță. Copila, prinsă între aceste două lumi, simțea un amestec ciudat de emoții. Tatăl ei era totul pentru ea, dar servitoarea îi dăruise în ultimele săptămâni un tip de atenție diferită, povești spuse la culcare, un zâmbet cald dimineața, mângâierea părului atunci când se simțea singură. Milionarul nu înțelegea cum se putea crea o asemenea legătură. În mintea lui, nicio persoană venită din afara cercului său nu ar fi putut câștiga un loc atât de intim în sufletul fiicei lui. Și totuși, realitatea îl contrazicea. După incident, tăcerea s-a așternut peste salon. Doar ploaia continua să bată în ferestre, ca un acompaniament tensionat. Servitoarea a lăsat mâinile jos, dar nu a spus nimic. Știa că explicațiile nu erau pentru acel moment. Știa că fiecare gest trebuia să fie calculat cu atenție, pentru că orice greșeală putea însemna sfârșitul prezenței ei în acea casă. În zilele următoare, atmosfera în vilă s-a schimbat. Milionarul o privea cu suspiciune, încercând să deșifreze intențiile ei. O întreba indirect despre trecut, despre familie, dar răspunsurile ei erau mereu scurte și evazive. Totuși, fiica lui continua să caute apropierea ei, să o cheme în cameră, să-i ceară să rămână aproape la culcare.
Această apropiere îl rănea în orgoliu, dar în același timp îl neliniștea. O întorsătură neașteptată a venit într-o dimineață, când servitoarea a arătat că știe mult mai multe decât lăsa să se vadă. În loc să se ocupe doar de treburile simple, o surprinsă oferind copilului sfaturi legate de învățătură, de literatură, de istoria României. Copila asculta fascinată, iar milionarul, intrând pe neașteptat în cameră, a rămas perplex. Cum era posibil ca o femeie venită dintr-un cartier modest să vorbească atât de clar și pasionat despre teme academice? Acesta a fost primul moment în care a simțit că povestea ei ascunde mai mult decât recunoștea. Pe măsură ce treceau săptămânile, vila devenea un teren al tensiunilor subtile. În timpul zilei, luxul și rutina păreau intacte, mesele servite impecabil, întâlnirile de afaceri, vizitele discrete ale partenerilor. Noaptea, însă, copilul continua să se strecoare spre camera servitoarei, iar milionarul începea să simtă că pierde controlul asupra a ceea ce prețuia cel mai mult. Un alt moment puternic a venit odată cu aniversarea fiicei sale. Pentru această ocazie, el a organizat o petrecere grandiosă, cu invitați din toată lumea bună a capitalei. Totul era perfect, prăjituri fine, muzică live, cadouri luxoase. Și totuși, în mijlocul fastului, fetița a refuzat să-și deschidă darurile. S-a retras într-un colț, cerând ca servitoarea să fie cea care să-i spună o poveste. Scena a fost o lovitură pentru orgoliul lui. Cum putea o femeie simplă să eclipseze tot ceea ce el putea oferi? Pe străzile Bucureștiului, în acele zile de toamnă târzie, luminile rece ale bulevardului Magheru și aglomerația din Piața Victoriei contrasta cu liniștea aparentă din vila de pe malul lacului. Dar în spatele zidurilor luxoase, lupta pentru afecțiunea unei fetițe continua. Trecerea timpului a adus și alte surprize. În preajma sărbătorilor de iarnă, servitoarea a confecționat manual o pereche de ghetuțe pentru copilă, folosind materiale simple, dar multă răbdare și migală. Copila a fost atât de încântată încât a refuzat să poarte altceva în acea zi. Acest gest simplu a contrastat puternic cu obiceiul milionarului de a comanda cele mai scumpe lucruri din magazinele de lux. Pentru prima dată, protagonistul a simțit o fisură în propria lui logică. Cum era posibil ca ceva atât de modest să aducă atâta bucurie? Totuși, nu putea să ignore semnele că servitoarea ascundea ceva. Într-o seară, a găsit-o scriind o scrisoare misterioasă, pe care a ascuns-o rapid într-un sertar. Când a încercat să o întrebe despre conținut, ea a evitat răspunsul. Această mică descoperire a prins din nou suspiciunea lui, dar și curiozitatea. În paralel, prietenii și colaboratorii săi începeau să observe schimbarea. La un dineu, unul dintre ei a glumit că milionarul se înmoaie, că pare să-și piardă autoritatea în propria casă. Orgoliul lui a fost din nou rănit, dar în adâncul sufletului știa că realitatea era alta. Pentru prima dată după mult timp, se confrunta cu emoții pe care nu le putea controla. În dimineața următoare, lumina difuză a soarelui abia răzbea prin perdelele grele de catifea ale dormitorului principal. Vila, descăldată într-un lux impresionant, părea mai rece ca niciodată. Milionarul s-a trezit de vreme, dar liniștea din casă l-a păsat. De obicei, rutina lui era una strictă, micul dejun servit impecabil, ședințe online, telefoane cu parteneri de afaceri și o serie întreagă de documente verificate la biroul său personal. Dar acea zi a început altfel. Când a coborât în salon, a găsit-o pe fiica lui așezată la masă împreună cu servitoarea. Cele două râdeau, împărțind o felie de cozonac simplu, pe care femeia îl pregătise în dimineața aceea. Era un gest mic, dar în ochii copilului, plin de magie. În acel moment, milionarul a simțit cum mândria lui era pusă din nou la încercare. El, care putea comanda cele mai scumpe prăjituri de la cererile cofetului din Calea Victoriei, fusese depășit de un desert modest, făcut cu mâinile servitoarei. Privirea lui a devenit rece, iar fetița a simțit imediat tensiunea. Servitoarea, însă, nu s-a intimidat. Cu o voce calmă, i-a spus: "Domnule, nu e nimic sofisticat, doar am vrut să-i ofer ceva simplu, ca în copilăria mea." Acea replică a rămas în mintea lui mult timp. Pe parcursul zilei, milionarul a încercat să se afunde în muncă. Documentele l-așteptau, iar întâlnirile online se succedau fără oprire. Și totuși, imaginea fiicei sale râzând lângă servitoare nu ieșea din minte. Se întreba de ce copilul lui,
care crescuse în lux și avea tot ce își putea dori, găsise atâta alinare în lucrurile mărunte. În după-amiaza acelei zile, o altă surpriză l-a zguduit. A intrat pe neașteptate în camera fiicei și a găsit pereții plini de desene. Nu era nimic neobișnuit în faptul că un copil desena, dar ceea ce l-a frapat era stilul și îndrumarea evidentă. Se vedeau schize complexe, ungre, forme aproape profesionale. "Cine te-a învățat să desenezi așa?" a întrebat el cu voce fermă. Copilul a zâmbit și a răspuns simplu: "Ea." Servitoarea, care stătea lângă ea cu o foaie de hârtie în mână, și-a lăsat privirea în jos. Nu intenționase să arate acest talent, dar fetița o trădase prin sinceritatea ei. "Știi să desenezi la acest nivel?" a continuat milionarul, neputându-și ascunde uimirea. "Am învățat singură, în timpul liber," a spus ea, "dar nu am avut niciodată ocazia să fac ceva mai mult." Această revelație a fost ca o lovitură neașteptată. Milionarul, obișnuit să categorizeze oamenii după educație și statut, se confrunta acum cu o realitate pe care nu o putea explica. O servitoare cu talent artistic evident, capabilă să influențeze copilul într-un mod pozitiv. În zilele ce au urmat, lucrurile au început să se complice. Fiica sa devenea din ce în ce mai dependentă de compania servitoarei, iar el se simțea tot mai exclus. Într-o seară, în timp ce discuta cu prietenii lui influenți într-un restaurant select pe strada franceză din centrul vechi, unul dintre ei a făcut o remarcă ironică: "Ai grijă, prietene, să nu ajungă copilul tău mai atașat de slujitori decât de tine. Așa încep lucrurile să scape de sub control." Gluma, deci spusă pe un ton relaxat, a rămas ca o rană în mintea lui. Pentru a-i recâștiga terenul, milionarul a decis să organizeze o excursie de weekend la munte, în Poiana Brașov. A vrut să petreacă timp de calitate doar cu fiica sa, să-și demonstreze rolul de tată indispensabil. Însă, în ultimul moment, copila a insistat ca servitoarea să vină și ea. Această cerere l-a pus într-o situație dificilă. Orgoliul îi spunea să refuze, dar teama de a-și dezamăgi fiica l-a făcut să accepte. Călătoria la munte a fost plină de contraste. În timp ce el încerca să o impresioneze pe copilă cu luxul hotelului, cu plimbările între sus și mesele sofisticate, servitoarea a atras atenția fetei prin gesturi simple. Ea a arătat cum să facă un om de zăpadă, i-a povestit despre iernile copilăriei ei, despre obiceiurile din satul natal. Copila a fost fascinată, iar milionarul simțea cum terenul îi alunecă tot mai mult de sub picioare. Un episod neașteptat a tensionat și mai mult atmosfera. Într-o dimineață, în timp ce se plimbau pe o potecă de munte, copilul a alunecat pe zăpadă și era cât pe ce să cadă într-un șanț adânc. Milionarul a rămas împietrit pentru o secundă, dar servitoarea a reacționat instinctiv, apucând-o de braț și trăgând-o la timp. "Ți-am spus să nu o atingi," a izbucnit el, instinctiv, repetând cuvintele care au marcat începutul poveștii lor. Dar în acea clipă și-a dat seama de absurditatea reacției sale. Dacă nu ar fi fost femeia aceea, fiica lui ar fi suferit. Aceasta a fost prima fisură reală în zidul de orgoliu care îl înconjura. Pentru prima dată, a înțeles că prezența servitoarei nu era doar o întâmplare, ci poate o necesitate. Întorși la București, tensiunile nu s-au redus. Vila, cu toată mărețea ei, părea acum un spațiu mic, plin de priviri suspicioase, de gesturi analizate și de emoții reprimate. Într-o seară, milionarul a intrat pe neașteptate în camera servitoarei și a descoperit pe masă o scrisoare deschisă. Nu a avut curajul să o citească, dar a văzut câteva cuvinte: familie, speranță, schimbare. În acel moment, a înțeles că viața ei era mult mai complexă decât părea. Pe străzile Bucureștiului, în preajma sărbătorilor, luminile colorate împodobeau bulevardele, iar magazinele erau pline de oameni grăbiți să cumpere daruri. În vila de pe malul lacului, însă, se simțea un alt fel de forfotă, cea a sentimentelor contradictorii, a întrebărilor fără răspuns și a unei lupte nevăzute între rațiune și inimă. În ajunul Crăciunului, fetița a refuzat din nou cadourile luxoase și a ales să poarte ghetuțele modeste confecționate de servitoare. Această imagine l-a copleșit pe milionar. Înțelegea tot mai clar că, în ciuda banilor și a influenței lui, nu putea cumpăra adevărata fericirea copilului său. Seara aceea s-a încheiat cu o masă în familie, dar atmosfera era încărcată.
Servitoarea cânta colinde vechi, aduse din satul ei, iar vocea ei caldă a umplut încăperea. Milionarul, care de obicei disprețuia tradițiile simple, a simțit un fior ciudat. Nu era doar frumusețea cântecului, ci modul în care fiica lui privea femeia aceea, cu recunoștință, cu iubire, cu o căldură pe care el nu reușise să o trezească. În acea noapte, singur în biroul său, privind lumânările care ardeau, și-a pus pentru prima dată întrebarea dacă servitoarea nu era doar o prezență trecătoare, ci un punct de cotitură în viața lor. Diminețile din vila de pe șoseaua Kiselev deveniseră un amestec de calm, aparent și tensiuni mocnite. Razele de soare pătrundeau prin ferestrele mari, acoperite cu draperii grele din catife, luminând marmura albă a holului și tablourile vechi, moștenite din generație în generație. Vila părea un palat tăcut, dar în spatele pereților săi se pregăteau momente care aveau să schimbe echilibrul casei. Milionarul, obișnuit să-și înceapă ziua cu ordine și disciplină, observase tot mai des priviri curioase între fiica lui și servitoare. Nu era nimic explicit, nimic ce putea fi condamnat pe loc, dar gesturile subtile, o mână sprijinită mai mult decât era necesar, o conversație șoptită urmată de un zâmbet brusc, îi ridicau semne de întrebare. Într-o dimineață, în timp ce sorbea cafeaua pregătită cu meticulozitate, privirea i s-a oprit pe curte din spate, unde fiica lui și servitoarea stăteau pe iarbă, râzând zgomotos. Fata o învăța pe servitoare un dans modern pe care îl văzuse pe rețelele sociale, iar servitoarea, cu pași stângaci, dar plin de bunăvoință, încerca să o urmeze. Contrastul dintre inocența jocului și responsabilitatea rolurilor lor l-a tulburat. Inima i s-a strâns și a simțit un val de gelozie paternă. Îi era teamă ca nu cumva fiica lui, crescută în lux și învățată cu bune maniere, să fie influențată de cineva care provenea dintr-o lume complet diferită. Întrebarea îl rodea. Era oare acest atașament o simplă prietenie sau se ascundea altceva? Pentru a înțelege mai bine, a început să le urmărească mai atent. Într-o după-amiază, a trecut prin bibliotecă și a surprins scena. Servitoarea îi citea fiicei lui dintr-o carte de literatură românească clasică, iar fata asculta fascinată. Erau pagini din Enigma Otilie de George Călinescu, iar vocea caldă a servitoarei dădea viață cuvintelor. Fata, de obicei nerăbdătoare, părea hipnotizată. A simțit o contradicție. Pe de o parte, era uimită servitoarea, pe care o crezuse simplă și limitată la treburile casei, avea o astfel de cultură și sensibilitate. Pe de altă parte, îl frustra faptul că fiica lui găsise inspirație și alinare nu în el, ci într-o străină. Tensiunea s-a intensificat într-o seară când, după o cină festivă cu parteneri de afaceri, fiica lui a dispărut din salon. Milionarul a urcat scările în grabă și a descoperit-o în camera ei, alături de servitoare. Pe birou erau schițate desene planul pentru o grădină secretă, plină de flori rare, un proiect al fetei pe care îl împărtășise doar cu servitoarea. El a izbucnit. De ce îi împărtășești secretele tale? De ce nu ai venit la mine? Fata a lăsat capul în jos, dar servitoarea a îndrăznit să răspundă cu respect, pentru că am ascultat-o cu inima deschisă. Nu am vrut să iau locul nimănui, doar să o încurajez. Cu acele cuvinte simple, servitoarea a prins un foc și mai mare în sufletul milionarului. Îl durea ideea că fiica lui găsise alinare la altcineva, dar în același timp simțea un respect neașteptat pentru curajul și sinceritatea femeii. În zilele următoare, tensiunile au crescut. Vila părea un câmp de bătălie tăcut, în care fiecare pas, fiecare cuvânt avea o încărcătură ascunsă. Milionarul, în adâncul sufletului, nu voia să recunoscă, dar era atras de felul în care servitoarea reușea să mențină echilibrul între rolul ei modest și forța interioară pe care o arăta în fața oricărei provocări. Prima mare fisură s-a produs când, într-o vizită la parcul Herăstrău, fiica milionarului a alergat spre lac, alunecând periculos de aproape de apă. Servitoarea a fost cea care a reacționat prima, apucând-o și trăgând-o înapoi în siguranță. Strigătul milionarului a răsunat peste tot. Nu atinge fiica mea, dar în aceeași clipă a realizat că fără atingerea aceea, Salvatore, fata lui ar fi fost în primejdie. Privirea recunoscătoare a fetei și calmul servitoarei l-au făcut să simtă un val de rușine. Acea scenă a declanșat o schimbare subtilă. Nu putea nega că servitoarea devenise un element esențial în viața fiicei lui. Deși încerca să o îndepărteze, de fiecare dată apărea o nouă situație în care femeia demonstra că prezența
Ei aducea echilibru și siguranță. În paralel, afacerile milionarului treceau printr-o perioadă tensionată. Investițiile pe care le făcuse în piața imobiliară din Cluj se loveau de probleme legale și de opoziția unor parteneri locali. Stresul îl făcea mai irascibil, iar conflictele din familie se amplificau. Într-una din seri, când discuta aprins la telefon, fiica lui a intrat în birou și a spus: "Dacă nu o lași pe ea să rămână, eu plec." Aceste cuvinte au avut efectul unei lovituri în plex. A realizat că nu mai era doar o chestiune de ordine în casă, ci de fericirea propriei fiice. Cu toate acestea, orgoliul său de bărbat puternic și obișnuit să controleze totul nu-i permitea să cedeze ușor. Încerca să găsească modalități de a demonstra că servitoarea nu și avea locul în acea lume, dar fiecare încercare i-a arătat contrariul. Un moment de cotitură s-a produs într-o duminică, la biserica Stavropoleos, unde familia obișnuia să meargă. În timp ce ascultau slujba, milionarul a observat cum servitoarea se ruga cu sinceritate, iar fiica lui îi imita gesturile, ca și cum ar fi găsit în ea un model. O combinație de liniște și invidie i-a străbătut sufletul. În zilele următoare, vremea s-a schimbat. Ploaia măruntă de toamnă a acoperit străzile Bucureștiului, iar în vilă s-a simțit o atmosferă de izolare. Într-o seară, lipsit de răbdare, milionarul a confruntat din nou servitoarea, dar de data aceasta, ea i-a răspuns cu o forță neașteptată: "Nu vreau să-ți iau fiica. Vreau doar să-i dau ceea ce are nevoie: atenție, răbdare și sprijin. Dacă tu crezi că asta e o greșeală, atunci spune-mi și plec." Aceste cuvinte au rămas atârnate în aer, ca o sabie cu două tăișuri. Pentru prima dată, milionarul a simțit că puterea nu stă în control, ci în capacitatea de a asculta. Și, în tăcerea aceea, în timp ce ploaia bătea în geamuri, a înțeles că lupta lui nu era doar cu servitoarea, ci cu propriile lui fricii. Toamna se instala cu paci siguri în București. Frunzele cădeau peste bulevardele Laru, iar vântul aducea cu el un aer de schimbare. În vila milionarului, însă, schimbarea era mai mult decât o senzație de anotimp. Era o furtună care mocnea în fiecare colț al casei. După confruntarea din seara ploioasă, lucrurile nu mai erau la fel. Milionarul simțea că zidurile autorității sale, clădite cu grijă an la rând, începeau să se clatine. Servitoarea nu se ridicase împotriva lui în mod deschis, dar răspunsul ei sincer și hotărât îi arătase că nu era o femeie slabă. Și asta îl tulbura. Diminețile începeau mereu cu aceeași rutină: cafeaua fierbinte, ziarele cu știri despre bursă și rapoarte de afaceri. Dar acum, ochii lui se ridicau tot mai des pe pagină pentru a urmări mișcările servitoarei. Cum își lega șorțul, cum pregătea masa, cum îi zâmbea fiicei lui. Fiecare gest părea să-i demonstreze că femeia aceea simplă știa să umple golul pe care el, cu toată averea lui, nu reușise să le acopere. Într-o după-amiază, după ore de muncă tensionată în biroul său, a decis să facă o plimbare în curtea vilei. Acolo le-a găsit pe cele două, fiica lui și servitoarea, plantând gulzi de lalele. Fata râdea zgomotos când mâinile ei se murdăreau de pământ, iar servitoarea o învăța cum să așeze gulbul la adâncimea potrivită. "Grădinăritul e pentru cei care au timp de pierdut," a spus el cu un ton rece. Fata s-a oprit, privind în jos, dar servitoarea a răspuns calm: "Grădinăritul e pentru cei care știu să aștepte. Așa cum faci tu în afaceri, doar că în alt fel." Cuvintele ei, simple și neașteptat de precise, l-au lovit ca o oglindă în care nu voia să se privească. A plecat fără să mai adauge nimic, dar gândurile nu i-au dat pace zile întreg. În același timp, afacerile lui întâmpinau tot mai multe probleme. O investiție în Brașov era blocată din cauza unor autorizații, iar un partener de încredere începea să-i întoarcă spatele. Îi era tot mai greu să mențină controlul și simțea cum presiunea profesională se împletea cu tensiunile din viața personală. Într-o seară, când a ajuns acasă mai devreme decât de obicei, a intrat în sufragerie și a găsit o scenă neașteptată. Servitoarea și fiica lui exersau un cântec la pian. Fata cânta, iar servitoarea o încuraja, șoptindu-i versurile. Sunetele umpleau camera cu o delicatețe pe care el nu o mai auzise de mult timp. Nu atinge pianul fără supraveghere. A izbucnit, mai mult din reflex decât din necesitate. Fiica lui s-a oprit imediat, dar servitoarea a ridicat privirea și a spus: "Muzica nu strică nimic. Din contră, aduce liniște."
Era pentru a doua oară când femeia aceea simplu îl contrazicea în față și de fiecare dată avea dreptate. Însă orgoliul lui nu îl lăsa să recunoască. A plecat din cameră, dar în adâncul sufletului a rămas tulburat de cât de mult semăna muzica aceea cu mângâiere pe care nu o mai simțise de mult timp. La scurt timp după aceea a apărut o oportunitate, un eveniment caritabil organizat la Ateneul Român. Milionarul trebuia să participe împreună cu fiica lui, dar fata a refuzat categoric să meargă dacă servitoarea nu era lăsată să o însoțească. Ea mă face să mă simt în siguranță, a spus cu o sinceritate dezarmantă. Milionarul a cedat, dar a privit întreaga seară cu suspiciune. În sală, printre oamenii influenți, servitoarea părea un pește scos din apă. Și totuși, când fata s-a împiedicat pe scări, cine a fost cea care a prins-o de braț și a evitat un moment rușinos? Nu el, ci femeia aceea. Evenimentul s-a încheiat cu aplauze pentru donațiile generoase făcute de milionar, dar în sufletul lui răsuna altceva. Imaginea fiicei sale râzând de brațul servitoarei, ca și cum ar fi fost două prietene de o viață. Zidurile lui de control se clătinau și mai tare. Pe măsură ce iarna se apropia, casa s-a transformat. În jurul sărbătorilor, servitoarea a început să aducă mici tradiții pe care fata le îndrăgea. Cozonac făcut în casă, colinde cântate la lumina lumânărilor, obiceiuri simple din satele de unde provenea. Vila, obișnuită cu recepții reci elegante, se umple acum de mirosuri calde și de râsete autentice. Milionarul, privind scena din umbră, simțea că pierde ceva și câștigă altceva în același timp. Pierdea controlul absolut asupra vieții fiicei lui, dar câștiga o atmosferă de familie pe care nu o mai simțise de ani. Și totuși, conflictul interior nu dispărea. Într-o seară, când a găsit din nou pe biroul fetei planuri desenate pentru grădina secretă, și-a dat seama că servitoarea nu era doar o prezență trecătoare. Era cineva care, încet, dar sigur, lăsa urme adânci în viața lor. Frica lui nu era doar că fata se apropia prea mult de servitoare. Frica lui cea mai mare era că și el, încetul cu încetul, începea să simtă același lucru. Într-o dimineață geroasă, când Bucureștiul era acoperit de zăpadă, milionarul a privit pe fereastră cum servitoarea și fiica lui construiau un om de zăpadă în curte. Fata îl împodobea cu eșarfa preferată, iar servitoarea râdea alături de ea. În acel moment, a înțeles ceva ce până atunci refuzase, că zidurile lui nu se clătinau doar din cauza lor. Se clătinau pentru că în spatele lor el tângea după căldura pe care nu o mai avusese de ani întregi. Și întrebarea care îl bântuia era simplă, dar grea. Va avea curajul să lase zidurile să cadă? Zăpada se așternuse groasă peste București, iar străzile albe contrastau cu lumina caldă din vila impunătoare de pe șoseaua Kiselev. În interior, însă, atmosfera era orice, numai liniștită nu. Milionarul simțea că tot ceea ce construise, ordinea și controlul asupra vieții lui, se zdruncinau de la o zi la alta. Fiica lui devenise tot mai atașată de servitoare, iar între ele se crease o legătură greu de ignorat. Oriunde mergea fata, o cerea pe servitoare alături. La plimbările prin Cismigiu, la vizitele la prietenele ei din Dorobanț, chiar și la orele de pictură din atelierul amenajat în mansardă. Milionarul încerca să se impună, dar de fiecare dată când ridica tonul, fiica lui răspundea cu o fermitate care îl uimea. Într-o dimineață geroasă, la micul dejun, a încercat din nou. Nu este normal ca tu să depinzi atât de mult de ea. Ai nevoie de prieteni de vârsta ta, nu de compania unei servitoare. Fata l-a privit cu ochii scânteitori. Ea mă înțelege mai bine decât oricine. Tu nu vezi asta? Acea replică a fost ca un cuțit înfipt în orgoliu. Milionarul a simțit un nod în gât, dar nu a spus nimic. Doar și-a strâns servieta și a plecat spre biroul său din Piața Victoriei, lăsând în urmă un ecou de tăcere. Totuși, lumea afacerilor nu-i dădea răgaz. Partenerii din Cluj continuau să pună piedici proiectului imobiliar, iar presa începuse să speculeze despre posibile pierderi. Articole în ziarul financiar și adevărul îl prezentau ca pe un mogul aflat în dificultate. El, care fusese întotdeauna simbolul succesului, acum simțea cum imaginea îi se fisura. Seara, obosit și frustrat, se întorcea acasă doar pentru a descoperi o altă lume, una în care servitoarea continua să aducă bucurie fiicei lui. Vila era plină de miros de cozonac, de sunet de colinde, de zâmbete care nu păreau să aibă nevoie de averi sau contracte.
În acele momente, simțea un amestec ciudat, furie și invidie, dar și un fel de liniște pe care nu și-o mai amintea. Un punct de cotitură a venit odată cu vizita unei rude mai îndepărtate, sora lui. Femeia, obișnuită cu luxul și cu aparențele, a observat imediat apropierea dintre fiica milionarului și servitoare. E inadmisibil, a spus ea, în timp ce sorbeau ceaiul în salonul principal. Îți permiți ca fiica ta să fie influențată de cineva din altă clasă? Ce va spune lumea? Milionarul a încercat să evite discuția, dar sora lui a continuat cu voce ascuțită. Dacă nu o îndepărtezi imediat, vei regreta. Cuvintele ei au rămas întipărite în minte. Nu pentru că le credea, ci pentru că îi aminteau de temerile pe care le avea deja. Știa că societatea bucureșteană, cu toate cafenelele ei elegante de pe calea Victoriei și cu seratele din Cotroceni, era nemilosă în fața oricărei abateri de la normă. De unde ne urmărești? Lasă-ne un comentariu și nu uita să te abonezi la canalul nostru pentru a fi la curent cu toate poveștile viitoare. Aceeași seară a convocat servitoarea în biroul său. Atmosfera era încărcată, lumina difuză lămpidând un aer sever încăperii. Ai depășit limitele, i-a spus el cu voce rece. Rolul tău este să muncești, nu să te amesteci în viața fiicei mele. Servitoarea nu a clipit. Nu eu am căutat această apropiere. Ea a venit la mine. Tot ce am făcut a fost să fiu acolo pentru ea. Și totuși, a continuat el, tonul ridicându-se, această casă are reguli. Dacă nu le respecti, va trebui să pleci. Pentru prima dată, vocea servitoarei s-a clătinat puțin, dar cuvintele au rămas ferme. Dacă asta îți dorești, voi pleca. Dar gândește-te ce îți dorești cu adevărat, o fiică fericită sau o fiică supusă. Cuvintele au rămas atârnate în aer. Milionarul nu a răspuns. Ea a ieșit din birou, iar el a rămas singur, copăleșit de o tăcere apăsătoare. În zilele care au urmat, fiica lui a refuzat să vorbească cu el. Îi arunca priviri reci și abia îi răspundea la întrebări. Casa, deci plină de decorații de iarnă, părea mai rece ca niciodată. Într-o după-amiază s-a întâmplat ceva neașteptat. Fiica lui a dispărut pentru câteva ore. Milionarul a intrat în panică, a sunat prieteni, a întregat vecini, dar nimeni nu știa nimic. Când s-a întors, spre seară, era împreună cu servitoarea. Am fost la târgul de Crăciun din piața universității, a spus fata. Am vrut să simt și eu cum e să trăiești normal. Milionarul, ușurat și furios în același timp, a izbucnit. Cum îți permiți să o scoți din casă fără să mă anunți? Servitoarea, cu obraui roșii de frig, a răspuns simplu. Ea nu are nevoie doar de zidurile acestei vile. Are nevoie de viață. A fost momentul în care milionarul a simțit că pierde controlul total. Dar în același timp, o întrebare începea să-l macine. Nu cumva femeia aceea avea dreptate? Crăciunul a venit cu colinde pe strazi, cu luminițe pe calea Victoriei și cu un București transformat într-o poveste de iarnă. În vilă, însă, povestea era alta, o luptă între orgoliu și adevăr, între dorința de control și nevoia de iubire. Milionarul se simțea prins între două lumi. În lumea afacerilor, era un om respectat, temut, care lua decizii radicale. În propria casă, însă, era un tată care descoperea că banii și puterea nu însemnau nimic în fața inimii unei fiice și a influenței unei femei simple. Într-o noapte, când toți dormeau, a coborât în salon. Lângă brad, a găsit un caiet deschis. Era jurnalul fiicei lui. A eitat, dar l-a răsfoit. Printre pagini, a găsit fraze care i-au zdrobit orgoliul. Ea mă ascultă. Ea îmi dă curaj. Ea e familia pe care mi-am dorit-o. Milionarul a închis jurnalul cu mâinile tremurânde. Pentru prima dată după mult timp, lacrimile i-au înțepat ochii. Atunci a înțeles, nu lupta cu servitoarea era adevărata bătălie, ci lupta cu el însuși. Iarna se lăsase cu totul peste București. Străzile erau albe, iar tramvaiele din centru abia înaintau printre nămeții. În vila milionarului, căldura șemineului nu putea toți însă gheața dintre suflete. După ce descoperise jurnalul fiicei lui, în care servitoarea era descrisă ca sprijinul ei, milionarul nu mai era același. Îi fusese zdruncinat fundamentul, autoritatea să părintească și convingerea că el știa întotdeauna ce era mai bine pentru fata lui. Zilele treceau într-un ritm ciudat. Afară,
Bucureștiul sărbătorea, cu lumini pe calea victoriei, cu colindătorii pe străzile din Cotroceni și cu târguri pline de miros de vin fiert și scorțișoară. În casă, însă, fiecare conversație era o bătălie, fiecare privire o confruntare mută. Într-o dimineață, în timp ce privea prin ferestra înaltă a biroului, milionarul a văzut fiica lui și servitoare jucându-se în curte. Se aruncau cu bulgări de zăpadă, râdeau cu gura până la urez, fără să le pese că se udau sau că frigul le înroșise obralii. Privindu-le, a simțit un gol. Într-o parte a lui, era invidie. El nu își amintea să fi răzvredată așa cu fiica sa. În altă parte, era o dorință profundă de a aparține acelui moment. Când fiica lui a intrat în casă, cu obralii strălucind de veselie, el a încercat să pară distant. Nu ești prea mare pentru jocuri de copii?" a întregat, încercând să pară autoritar. Dar fata a răspuns prompt. Dacă aș râde cu tine, ai spune același lucru? Replica a căzut greu între ei. El a rămas fără cuvinte, iar servitoarea, aflată la câțiva pași distanță, a evitat să intervină. Dar în ochii ei, el a văzut ceva ce nu-și dorea. Milă. Pe măsură ce zilele de sărbătoare treceau, afacerile lui se afundau în probleme. Un contract major la Brașov se prăbușise, iar zvonurile din presă îl prezentau ca pe un om care începea să piardă teren. Imaginea lui de titan al Disney-ului se fisura. Într-o întâlnire cu un partener important, acesta i-a spus pe un ton rece: "Oamenii nu mai au încredere în tine. Par obosit. Pai vârghil." Milionarul, mândru și orgolios, nu mai auzise niciodată asemenea cuvinte. Pentru prima dată, simțea că lumea lui se destramă din toate părțile. Întors acasă, a găsit în living o scenă care l-a înfuriat și mai tare. Servitoarea îi citea fiicei lui povești de Crăciun, în timp ce fata asculta cu capul rezemat pe umărul ei. Era o imagine caldă de familie. Și totuși, pentru el, era o dovadă a pierderii autorității. "Gata," a strigat el. "Ajunge cu teatrul acesta." Fata a tresărit și a început să plângă, iar servitoarea a încercat să o liniștească. Milionarul s-a apropiat, cu vocea ridicată. "Ai uitat care este locul tău în această casă?" Servitoarea, deci vizibil afectată, a răspuns cu voce calmă: "Nu am uitat niciodată, dar poate că dumneavoastră ați uitat ce înseamnă să fiți tată." Cuvintele ei au fost ca un pumn în plex. Fata s-a ridicat brusc, strigând: "Dacă ea pleacă, plec și eu." Și a fugit în cameră, trântind ușa. În tăcerea grea care a urmat, milionarul a rămas singur cu servitoarea. Ochii lui, plini de furie și durere, s-au întâlnit cu a ei, plini de curaj și compasiune. Nu au mai spus nimic. Ea a plecat, iar el a rămas în salon, simțind pentru prima dată că întreaga casă îi era străină. A doua zi, servitoarea a venit să-i ceară o discuție. "Dacă vreți să plec, o voi face. Dar gândiți-vă la ce pierdeți. Nu pe mine, pe ea. Ea are nevoie de cineva care să o asculte, să o înțeleagă. Dacă nu sunteți dumneavoastră, atunci măcar lăsați pe cineva care poate." Pentru prima dată, milionarul nu a găsit cuvinte. Doar a dat din cap, iar ea a ieșit din birou. În zilele care au urmat, a început să-și observe fiica altfel. Cum se lumina la față când servitoarea o asculta, cum prindea curaj să vorbească despre visurile ei, grădina secretă, muzica, pictura. În timp ce el nu îi oferise decât reguli și așteptări, servitoarea îi oferise libertate. Și totuși, inima lui era împărțită. O parte voia să o alunge, să recapete controlul. Alta voia să o țină aproape, pentru că simțea că prezența ei nu aducea doar bucurie fiicei lui, ci și o lumină de care și el avea nevoie. Într-o seară, pe când Bucureștiul era liniștit sub zăpadă, a intrat pe furș în bucătărie. A găsit-o pe servitoare pregătind ceai pentru fată. Femeia s-a oprit, surprinsă, dar el a spus simplu: "De ce faci toate astea?" Ea l-a privit în ochi, fără frică, pentru că eu știu ce înseamnă să nu ai pe nimeni lângă tine. Și nu vreau ca fiica dumneavoastră să simtă asta." Cuvintele ei au spart zidurile din sufletul lui. Pentru prima dată, a simțit că nu vorbea doar cu o servitoare, ci cu cineva care înțelegea mai mult decât arătau hainele simple sau poziția ei modestă. În noaptea aceea, milionarul nu a putut dormi. Se plimba prin casă, ascultând liniștea. Și-a amintit propria copilărie, crescut cu severitate,
fără îmbrățișuri, fără povești. Poate că el însuși nu știa să fie altfel decât fusese învățat. Dimineața următoare, când fiica lui a coborât la masă, el a încercat ceva diferit. Spune-mi despre grădina ta secretă, a zis, încercând să zâmbiască. Fata l-a privit surprinsă. Apoi, încet, i-a arătat schițele. Pentru prima dată, el a ascultat cu adevărat. Și în ochii fiicei lui a văzut ceva ce nu mai văzuse de ani, speranță. Însă această apropiere nu a venit fără obstacole. Societatea bucureșteană continua să bârfească. Prieteni de afaceri îl întrebau, cu un zâmbet ironic, am auzit că la tine în casă servitoarea are mai multă influență decât tu. Astfel de vorbe îl răneau. Dar, pe măsură ce timpul trecea, descoperea că nu mai conta atât de mult ce credea lumea. Ce conta era zâmbetul fiicei lui. Și, fără să vrea, prezența acelei femei care îi răsturnase viața. Ninsorile nu se mai opreau, iar Bucureștiul părea învăluit într-o liniște adâncă, spartă doar de clopotele bisericilor și de pașii grăbiți ai trecătorilor prin centrul vet. Vila milionarului, cu geamurile înalte și gardurile împodobite de ghilande luminose, se ridica mândră deasupra cartierului Cotroceni. Înăuntru însă, nu luminile, nici focul din șemineu nu puteau alunga tensiunea acumulată. În ultimele săptămâni, relația dintre tată și fiică se schimbase vizibil. Milionarul, pentru prima dată, începuse să asculte. Încet, cu pași timizi, încerca să-și reconstruiască puntea distrusă. Îi cerea părerea la cină, îi dăruise un set de acoarele scumpe aduse de la Paris și chiar îi oferise o parte din grădină pentru proiectul ei secret. Fata, surprinsă, îl privea cu ochii mari și încă neîncrezători, dar o rază de speranță strălucea în sufletul ei. Servitoarea, martoră a acestor schimbări, nu putea să nu observe lupta interioară a milionarului. El rămânea același om mândru, rigid și obosit de presiunea afacerilor, dar în gesturile mici apărea o vulnerabilitate nouă, un fel de umanitate care până atunci părea ascunsă adânc. Totuși, lumea din afara vilei nu înceta să atace. În ziarele de afaceri apăreau articole rurcioase despre imperiul în declin al milionarului. Rivalii își ascuțeau armele, iar partenerii de afaceri începeau să se retragă unul câte unul. Într-o după-amiază friguroasă, la telefon, unul dintre cei mai vechi colaboratori a spus: îmi pare rău, dar banca nu mai are încredere în proiectele tale. Trebuie să mă retrag. Milionarul a închis telefonul cu o înjurătură rostită printre dinți. Pentru prima dată în ani de zile, simțea că terenul se surpă sub picioarele lui. În aceeași seară, când a ajuns acasă, a găsit fiica și servitoarea așezate pe covor, lângă bradul împodobit, lin decorațiuni handmade din hârtie colorată. O imagine caldă, simplă, dar pentru el greu de privit. Îl durea să vadă că fericirea fetei lui nu depindea de banii lui, de casele sau de mașinile lui, ci de timpul și de atenția cuiva care, în ochii lumii, nu însemna nimic. Ce faceți aici?" a întrebat, pe un ton mai aspru decât intenționase. Decorațiuni, a răspuns fata, zâmbind. Vrei să ne ajuți? Întrebarea l-a prins nepregătit. În mod normal, ar fi respins ideea, dar ceva din ochii ei l-a făcut să se așeze stângaci lângă ele. A atins foaia de hârtie ca și cum nu știa ce să facă, iar servitoarea i-a întins o foarfecă. Tăiați aici, domnule, și împăturiți așa. El a încercat, greșind de câteva ori, stârnind râsul fetei. Pentru prima dată după mult timp, râsul acesta nu i s-a părut o sfidare, ci o muzică. În acea clipă, a simțit că, dincolo de prăbușirea afacerilor și de zvonurile din oraș, în casă mai exista o speranță. Dar liniștea nu a durat. Într-o dimineață geroasă, un reporter l-a așteptat în fața vilei. Domnule, e adevărat că servitoarea dumneavoastră are o influență mai mare asupra fiicei decât aveți dumneavoastră. Milionarul a simțit cum îi explodează sângele în vene. Ei de pe proprietatea mea. Dar întrebarea, deși aruncată ca o insultă, nu îi dădea pace. În serile următoare, se plimba nervos prin birou, revăzând fiecare scenă în care fata îl respinsese și alerga în brațele servitoarei. Era oare adevărat? Își pierduse locul de tată? Într-o discuție cu fata, adevărul a ieșit la iveală. Tu nu înțelegi, tata, i-a spus ea, cu lacrimi în ochi. Nu e vorba că o aleg pe ea în locul tău. E vorba că lângă ea pot să fiu eu. Pot să râd,
să greșesc, să visez. Lângă tine, mereu trebuie să fiu perfectă. Milionarul a simțit cum inima îi se frânge. A vrut să răspundă, dar cuvintele îi s-au blocat în gât. Servitoarea, aflat în pragul ușii, a făcut un pas înainte. Nu încercați să mă scoateți din viața ei. Dacă mă urăști, urăște-mă. Dacă mă disprețuiești, disprețuiește-mă. Dar nu-i lua ei dreptul de a avea pe cineva lângă care să respire. Replica a căzut ca o lovitură de sabie. El a izbucnit. Și cine ești tu să-mi dai mie lecții? O femeie care știe ce înseamnă să fii singur a răspuns ea simplu. În acea noapte, milionarul a stat trez până dimineață. A revăzut toată viața lui, ascensiunea fulgerătoare, danii, contractele, serile la cluburile selecte pe dorobanți, prietenii falși care dispăreau acum unul câte unul. Și apoi s-a văzut pe sine, un tată singur, înfricoșător pentru propria lui fiică, incapabil să o facă să se simtă iubită. Lacrimile, rare pentru el, i-au curs pe obraz. Dimineața următoare, a luat o decizie. Rămâi, i-a spus servitoarei, cu vocea tremurândă. Nu pentru mine, pentru ea. Dar dacă rămâi, să știi că eu nu mai știu cine sunt. Femeia l-a privit îndelung și a răspuns calm. Atunci e timpul să descoperiți. Și nu trebuie să o faceți singur. Pentru prima dată, milionarul a simțit că cineva îi oferea nu un reproș, ci o mână de ajutor. În zilele următoare, încercările lui de a fi prezent au devenit mai evidente. O însoțea pe fiica lui în parc, la Cismigiu, unde i-aș aducea schițele și picta banca preferată. O asculta când povestea despre prietenele de la școală. Încerca să o întrebe ce simte, chiar dacă cuvintele ieșeau stungaci. Fata, la început, era precaută, dar, încet, i-a răspuns cu mici gesturi, un zâmbet, o îmbrățișare scurtă, o poveste spusă fără teamă. Între timp, servitoarea a observat totul cu o discreție calmă. Nu își asuma merite, nu se băga între ei. Doar stătea acolo, ca o ancoră nevăzută. Totuși, conflictul nu era pe deplin încheiat. Rivalii de afaceri puseseră la cale lovitură dură. O campanie media care prezenta drept un tată incapabil și un om de afaceri falimentar. Ziarele titrau, milionarul din Cotroceni salvat de servitoarea lui. Articolul s-a răspândit rapid. Cunoscuții îl priveau cu dispreț, iar investitorii entau să mai colaboreze cu el. Într-o seară, nervos, a aruncat ziarul pe masă și a izbucnit. Au dreptate. Asta am ajuns? Un bărbat care nu mai are control nici în casă, nici în afaceri? Servitoarea l-a privit direct în oz. Controlul nu e totul. Uneori, pierzându-le, câștigi ce e mai important. Fata, aflată lângă ea, i-a prins mâna și a spus încet, eu nu vreau un tată perfect. Vreau doar un tată. Cuvintele acestea au spart ultimul zid. Milionarul și-a luat fiica în brațe, strângând-o ca și cum o regăsise după o viață întreagă. Și în acel moment, pentru prima dată, nu l-a mai interesat ce scria presa, ce gândeau rivalii sau cât de mare era imperiul său. Pentru că înțelegea, în sfârșit, ce era cu adevărat al lui. Primăvara începea să se strecoare peste București cu paștii mizii. Frunzele copacilor din grădina Cismigiu începuseră să se deschidă, iar aerul era parfumat de flori abia înmugurite. În vila din Cotroceni, însă, viața se schimba încet, dar sigur. Milionarul începuse să înțeleagă că succesul nu mai însemna doar averi și afaceri, ci și legătura cu fiica lui și cu cei care îi aduceau fericire în viață. După evenimentele din iarnă, atmosfera în casă era mai caldă. Servitoarea și fiica lui continuau să petreacă timp împreună, iar milionarul învăța să fie prezent fără a încerca să controleze fiecare gest. Totuși, drumul spre armonie era plin de obstacole. Primul obstacol a apărut chiar în săptămânile de după Crăciun. Un investitor de la Cluj a venit la București pentru o întâlnire crucială și, în mod deliberat, a adus discuția spre influența servitoarei asupra fiicei milionarului. Înțeleg că servitoarea dumneavoastră are mai multă putere decât dumneavoastră în familie, a spus el, cu un zâmbet ironic. Milionarul a simțit furie și rușine, dar a reușit să răspundă calm. Influența pozitivă nu trebuie ignorată. Este benefică pentru ea. Această replică a stârnit surprindere și chiar respect în ochii partenerului. Milionarul a realizat că,
Uneori, vulnerabilitatea și recunoașterea valorii altora pot fi o formă de putere. În următoarele săptămâni, fiica lui a insistat să participe împreună cu servitoarea la un atelier de pictură în centrul vechi al Bucureștiului, unde se întâlneau copiii și adolescenții din diverse cartiere. Milionarul, inițial reticent, a acceptat. La atelier, a observat cum fata se deschidea și comunica cu alți copii, în timp ce servitoarea o sprijinea discret, oferindu-i un curajel. Această experiență a fost o revirtuță majoră. Milionarul a realizat că influența servitoarei nu reducea rolul lui de tată, ci îl completa. A început să învețe cum să asculte, cum să fie prezent fără să impună reguli, cum să permită fiicei lui să se exprime liber. Într-o seară, după o zi lungă la birou, a găsit servitoarea pregătind o cină simplă pentru el și fiica lui. Aroma de supă de legume proaspete și de pâine caldă umplea bucătăria. În acel moment, a simțit că micile gesturi contează mai mult decât orice contract sau întâlnire de afaceri. Însă obstacolele din afaceri nu dispăruseră. Un proiect de dezvoltare imobiliară în Brașov era din nou amenințat de întârzieri administrative. Milionarul trebuia să decide dacă să aloce resurse pentru salvarea proiectului sau să acorde prioritate timpului petrecut cu fiica și servitoarea. După câteva zile de reflecție, a hotărât să se concentreze pe familie. A delegat responsabilitățile proiectului unor angajați de încredere și a început să participe la activitățile fiicei sale, învățând să echilibreze afacerile cu viața personală. Această alegere a fost o revirtuță importantă. Milionarul a descoperit că succesul poate fi definit și prin calitatea relațiilor, nu doar prin cifre. Într-o zi, fiica lui a venit cu o idee surprinzătoare: să organizeze împreună cu servitoarea un mic tur de artă în curtea vilei, unde copiii din cartier să-și expună picturile și desenele. Milionarul a acceptat cu entuziasm, iar pregătirile au început imediat. Au fost întâmpinate numeroase dificultăți: obținerea autorizațiilor, mobilizarea copiilor și familiilor lor, amenajarea curții. Dar, cu răbdare și efort comun, au depășit toate problemele. Ziua târgului a fost un succes răsunător. Curtea vilei era plină de culori, râsete și aplauze. Milionarul a simțit o bucurie pură, diferită de satisfacția obținută în afaceri. Servitoarea și fiica lui l-au privit cu recunoștință și iubire, iar el a realizat că relațiile construite cu grijă și dedicare valorează mai mult decât orice avere. În același timp, trecutul a revenit într-un mod neașteptat. Un fost coleg de școală, acum jurnalist, a scris un articol laudativ despre inițiativa milionarului de a sprijini arta și educația copiilor. Articolul a început să schimbe percepția publică, iar zvonurile negative din presă au început să se estompeze. Milionarul, însă, simțea o presiune interioară. Încă nu știa cum să accepte complet influența servitoarei. Într-o seară, după târg, a decis să o întrebe direct: "Spune-mi sincer, crezi că sunt un tată bun?" Servitoarea i-a răspuns calm: "Ești un tată care învață. Nu trebuie să fii perfect. E suficient pentru ea dacă îți asumi să fii prezent." Răspunsul ei l-a zdruncinat. Milionarul a înțeles că adevărata schimbare nu venea din a controla totul, ci din a accepta imperfecțiunea și a fi acolo când contează. Pe măsură ce primăvara avansa, relația dintre milionar, fiică și servitoare s-a consolidat. Au început să petreacă mai mult timp împreună, să descopere străzi noi din București, cafenele ascunse pe Lipscani, expoziții de artă în Muzeul Național de Artă și plimbări lungi pe malul Dâmboviței. Fiecare experiență aducea o lecție despre empatie, răbdare și iubire. O revirtuță majoră a venit atunci când un proiect de caritate, pe care milionarul îl susține în secret, a fost finalizat cu succes, datorită implicării servitoarei și a fiicei. Evenimentul a fost mediatizat, iar milionarul a primit recunoaștere nu doar pentru averea sa, ci pentru contribuția pozitivă la comunitate. Însă obstacolele personale nu dispăruseră. Într-o dimineață, fiica sa i-a mărturisit că și-ar dori să participe la un concurs de pictură internațional. Provocarea era să obțină finanțare și timp pentru pregătire. Milionarul a acceptat să o sprijine, dar știa că va trebui să împartă timpul între afaceri, familie și susținerea visului ei. Aceasta a fost o decizie dificilă, dar necesară pentru a demonstra că susținerea ei era prioritatea lui. Servitoarea l-a încurajat tot timpul, oferind idei și planificare discretă, fără să-și asume merite. În timp, milionarul a început să înțeleagă valoarea echilibrului.
Avea putere nu înseamnă a controla tot, ci a ști când să lași lucrurile să curgă și când să intervii cu grijă. Pe măsură ce luna mai se apropia, relația dintre cei trei era tot mai puternică. Fata râdea din ce în ce mai mult, servitoarea era un sprijin constant, iar milionarul învăța să accepte și să iubească fără să judece. Lumea exterioară încă îl provoca, dar acum avea claritate și curaj să pună familia pe primul loc și astfel, în mijlocul Bucureștiului primăvăratic, milionarul a înțeles că adevărata avere nu se măsoară în conturi bancare sau clădiri impunătoare, ci în legăturile sincere, în zâmbetele fiicei și în sprijinul neașteptat al celor pe care credeai simpli. Bucureștiul era în plină efervescență estivală, cu străzile pline de turiști și localnici care se bucurau de cafenelele de pe Lipscani și de parcurile inundate de soare. În vila milionarului, însă, tensiunea era la cote maxime. După luni de schimbări, în care relația cu fiica și cu servitoarea se consolidase, în sfârșit părea că totul se așezase, dar lumea exterioară nu-i oferea răgaz. Un contract major, care putea salva o parte din afacerile amenințate, depindea de o decizie rapidă. Milionarul trebuia să aleagă între călători pentru a negocia personal, ceea ce ar fi lăsat fiica și servitoarea singure acasă, sau a delega, riscând ca negocierile să nu fie la fel de eficiente. A fost un moment de cotitură care l-a forțat să aplice tot ce învățase despre echilibru și încredere. A ales să rămână acasă, delegând negocierile unui partener de încredere. Prima reacție a mediului de afaceri a fost sceptică. Unii au râs de decizia sa, alții au încercat să profite de absența sa pentru a pune presiune. Însă delegarea inteligentă și instrucțiunile clare au făcut ca proiectul să continue fără probleme. Milionarul a învățat că a controla tot nu era echivalent cu a obține succesul. Uneori, a lăsa pe alții să acționeze cu încredere aducea rezultate mai bune. În paralel, fiica lui și servitoarea au continuat să se apropie, construind momente de creativitate, râsete și confesiuni sincere. Au organizat un atelier de pictură pentru copii din cartier, cu tematici culturale românești, inspirate din tradițiile Bucureștiului și obiceiurile de primăvară. Copiii au pictat clădiri istorice, cum ar fi Palatul Parlamentului și Ateneu, și au învățat despre importanța culturii locale. Milionarul a observat cu uimire cum un mic gest de implicare transforma comunitatea și aducea fericire. O altă revirtuță a venit cu vizita unui prieten de familie, director al unui important muzeu din capitală. Acesta a observat evoluția fiicei și implicarea servitoarei și l-a felicitat pe milionar pentru modul în care familia s-a reușit să găsească echilibrul între afaceri și valori personale. Recunoașterea externă i-a oferit un sentiment de validare, dar adevărata satisfacție venea din ochii fiicei lui, plin de recunoștință și bucurie. Totuși, testul final a fost pus la încercare când o serie de evenimente neașteptate a amenințat să destabilizeze armonia casei. Într-o zi, fiica lui a suferit o mică accidentare în curte, lovindu-se la genunchi. Panica inițială l-a copăleșit, dar, în loc să se prăbușească sub tensiune, milionarul a acționat calm, aplicând îngrijiri de prim ajutor și chemând medicul pediatru. Servitoarea a asistat cu grijă și liniște, demonstrând că fiecare membru al familiei avea un rol clar și că împreună puteau depăși orice obstacol. Această experiență a fost o revirtuță medie, consolidând legăturile emoționale și încrederea dintre ei. În următoarele zile, milionarul a fost confruntat cu un alt obstacol, o problemă financiară neașteptată legată de imobilele din centrul orașului. În trecut, un astfel de eveniment l-ar fi panicat și ar fi acționat impulsiv. Acum, însă, a aplicat lecțiile învățate, a discutat cam cu angajații, a analizat opțiuni și a luat decizii raționale. Această abordare a prevenit pierderi majore și a demonstrat că schimbarea nu era doar superficială, ci reală și sustenabilă. În timpul liber, milionarul a început să petreacă mai mult timp cu fiica lui, explorând zonele istorice ale Bucureștiului, cum ar fi strada Lipscani și curțile ascunse ale Palatului Șuțu. Fata îl ghida cu entuziasm, arătându-i locuri care îi inspirau proiectele de pictură. Servitoarea, mereu atentă, se asigura că totul decurgea în siguranță și armonie. Un alt eveniment neașteptat a avut loc când fiica și servitoarea au descoperit un talent ascuns în desenarea hărților veți ale orașului. Milionarul a fost impresionat de creativitatea lor și a decis să sponsorizeze o mică expoziție în cartier, cu lucrările copiilor și tematica istorică locală. Acest eveniment a atras atenția comunității și a fost mediatizat pozitiv, aducând o senzație de reușită și recunoaștere familiei.
Între timp, milionarul continuă să lupte cu propriul conflict intern, dorința de a controla tot versus acceptarea și încrederea în ceilalți. Fiecare mică victorie în relația cu fiica și cu servitoarea îl ajută să înțeleagă că leadership-ul adevărat nu înseamnă dominare, ci sprijin și răbdare. Într-o zi, după o lungă plimbare prin centrul vechi, fiica s-a întregat: "Tata, crezi că pot să particip la concursul internațional de pictură?" Milionarul a zâmbit, simțind o mândrie sinceră. "Da, draga mea, și vei avea tot sprijinul meu." Servitoarea, lângă ei, i-a strâns mâna discret, oferind un sentiment de siguranță. Împreună, au început să planifice pregătirea pentru concurs, împărțind responsabilitățile și încurajând colaborarea. Un alt test a venit din partea fostei societăți de afaceri, care a încercat să răspândească zvonuri despre presupusa slăbiciune a milionarului ca tată și lider. El a decis să nu reacționeze cu furie, ci să lase faptele să vorbească. Implicarea sa constantă în viața fiicei și succesul expoziției au contracarat toate speculațiile. Pe măsură ce vara se apropia, relațiile din vilă se consolidau tot mai mult. Milionarul, fiica și servitoarea formau un triunghi de sprijin și afecțiune, în care fiecare membru avea un rol clar. Copiii din cartier participau la ateliere, iar comunitatea începea să-l perceapă pe milionar nu doar ca pe un om bogat, ci ca pe un tată și cetățean implicat. Ultima mare virtuță a apărut când fiica sa a fost selectată pentru concursul internațional. Bucuria și emoția au fost imense. Milionarul a înțeles că efortul, răbdarea și încrederea în ceilalți aduseseră rezultate vizibile. Toate sacrificiile, toate momentele de frustrare și nesiguranță au fost recompensate prin succesul fiicei sale și prin armonia redobândită în familie. Ziua plecării pentru concurs a fost plină de emoție. Milionarul a strâns-o pe fiică în brațe, simțind o mândrie și iubire nemărginită. Servitoarea, lângă ei, a oferit sprijin discret, știind că rolul ei nu este doar de a proteja, ci de a inspira și a ghida. În acel moment, milionarul a realizat că adevărata valoare a vieții sale nu stătea în afaceri, ci în relațiile construite cu grijă, în încrederea câștigată și în iubirea necondiționată dintre el, fiica sa și servitoarea care schimbase totul. Vara Bucureștiului strălucea în culori vibrante. Soarele pătrundea prin geamurile mari ale vilei din Cotroceni, iar curtea plină de flori aducea un miros dulce și prosper, amestecat cu parfumul cafelei de dimineață. După luni de provocări, tensiuni și lecții de viață, familia formată din milionar, fiica sa și servitoarea ajunsese la un punct de echilibru și armonie, dar finalul fericit avea să fie confirmat printr-un șir de evenimente neașteptate și emoționante. Ziua plecării fiicei pentru concursul internațional de pictură era plină de emoție. În timp ce taxiul aștepta pe strada pietonală din fața vilei, milionarul simțea cum inima îi bate mai repede, amestecând mândria cu teama de a nu o lăsa singură. Fata, zâmbitoare și hotărâtă, purta rucsacul cu lucrările ei, iar servitoarea îi verificase minutios toate materialele de pictură, oferindu-i încurajări și sfaturi blânde. "Vei face totul bine," a spus servitoarea, strângându-i mâna. Milionarul a intervenit cu o voce caldă: "Și eu voi fi aici, gândindu-mă la tine în fiecare moment." Fata i-a zâmbit, iar privirea lor s-a întâlnit într-un fel de tăcere plină de înțelegere și iubire. În acel moment, milionarul a realizat că toate lecțiile din ultimul an despre răbdare, ascultare și acceptarea imperfecțiunii se contopeau într-o înțelegere profundă a ce înseamnă să fii părinte. Taxiul a pornit, iar milionarul, cu servitoarea lângă el, a rămas privind cum orașul prindea viață în lumina dimineții. Străzile erau pline de oameni grăbiți, dar pentru ei totul părea să încetinească. În următoarele zile, milionarul și servitoarea s-au concentrat pe restabilirea echilibrului din viața lor de zi cu zi. Afacerile mergeau mai bine decât se așteptase, pentru că milionarul învățase să-și organizeze timpul, să acorde responsabilități și să aibă încredere în echipa lui. Această schimbare subtilă, dar esențială, a fost una dintre marile victorii, o revirtuță care arăta că succesul profesional nu trebuie să vină în detrimentul familiei. Între timp, comunitatea locală, inspirată de implicarea familiei în atelierele de artă și evenimente pentru copii, începea să privească familia milionarului cu admirație și respect. Oamenii din cartierul Cotroceni veneau să participe la micile expoziții și să aducă flori sau desene pentru fiica lui.
Atmosfera în jurul vilei devenise caldă și primitoare, iar milionarul a simțit că toate eforturile de a echilibra afacerile cu familia încep să dea roade. O revirtuță majoră a apărut când fata s-a întors acasă după câteva săptămâni de pregătire pentru concurs. Emoția era vizibilă. A fost aleasă să participe la secțiunea principală, iar lucrările ei primiseră aprecieri internaționale. Milionarul, mândru și emoționat, a strâns-o în brațe și a simțit o bucurie pură, diferită de satisfacția obținută în afaceri sau prin recunoaștere publică. Servitoarea a stat lângă ei, zâmbind cu căldură. În acele momente, milionarul a înțeles că prezența ei nu era doar despre sprijin sau grijă, ci despre o forță invizibilă care îi ajuta pe amândoi să crească, el ca tată și om, și fiica sa ca tânără creativă și sigură pe sine. Însă bucuria lor a fost completă doar atunci când au organizat un eveniment în curtea vilei pentru a sărbători reușita fiicei. Copiii din cartier, prietenii ei și vecinii au fost invitați să admire lucrările. Curtea era plină de culoare, râsete și muzică. Milionarul și-a dat seama că adevărata avere nu stătea în conturi sau proprietăți, ci în aceste momente împărtășite, în zâmbetele sincere și în recunoștința care se simțea în aer. O altă mare virtuță a fost momentul în care fiica lui a oferit un desen special, un portret al celor trei, ea, milionarul și servitoarea sub un copac mare, simbol al protecției și creșterii împreună. Milionarul a privit lucrarea cu lacrimi în ochi, realizând cât de mult crescuse fiecare în ultimele luni. Servitoarea i-a atins umărul discret, iar privirile lor au transmis o înțelegere profundă. Relațiile autentice și sprijinul reciproc erau adevărata temelie a unei familii. În următoarele zile, rutina s-a stabilizat complet. Milionarul începea diminețile cu un mic ritual, să mănânce micul dejun cu fiica și servitoarea, să le asculte planurile și visurile, să râdă împreună. Afacerile mergeau mai bine ca niciodată, pentru că acum luase decizii cu calm, echilibru și încredere în echipă. Lecția învățată în timp că puterea nu înseamnă control absolut, ci sprijin și ascultare îi adusese rezultate vizibile în toate aspectele vieții. O revirtuță finală a apărut când presa a scris despre succesul fiicei la concurs și despre implicarea milionarului și a servitoarei în comunitate. Articolele nu mai criticau, ci celebrau milionarul din Cotroceni, tată exemplar și susținător al artei locale. Această recunoaștere a venit ca o confirmare externă, dar pentru el adevărata satisfacție era privirea fericită a fiicei și respectul subtil al servitoarei. Într-o seară, când soarele se cobora încet peste București, milionarul a ieșit în curte cu fiica și servitoarea. Aerul era cald, parfumat de flori, și orașul părea să tacă în reverență față de momentul lor de armonie. Au stat împreună, fără să vorbească prea mult, doar simțind căldura fiecăruia și bucuria reușitei. Tata, a spus fiica, te iubesc pentru că ești aici, nu pentru ce ai sau ce poți controla. Milionarul a zâmbit și a răspuns cu vocea plină de emoție, și eu te iubesc pentru că m-ai învățat să fiu mai bun. Servitoarea, lângă ei, a adăugat, uneori, familia adevărată nu se definește prin titlu sau bani, ci prin inimile care aleg să fie împreună. A fost un moment de liniște completă. Toate obstacolele depășite, toate conflictele, toate temerile, totul părea să se dizolve în acel sentiment de împăcare și iubire. Milionarul simțea că, pentru prima dată, viața lui era cu adevărat împlinită. Pe măsură ce seara se adâncea, au aprins mici luminițe în curte, amintindu-și de ninsorile și sărbătorile trecute, dar și de toate momentele dificile care i-au adus aici. Fata a început să povestească despre planurile ei de viitor, despre visele de pictură, iar milionarul și servitoarea o ascultau cu atenție și sprijin. În acel cadru, milionarul a realizat că succesul nu mai era măsurat în contracte sau averi, ci în râsul fiicei, în sprijinul servitoarei și în armonia regăsită în familia lor. Fiecare pas dificil parcurs, fiecare conflict depășit, fiecare lecție învățată contribuise la acest final fericit și emoționant. Și astfel, sub cerul senin al Bucureștiului, cu lumina soarelui reflectată pe clădirile istorice și cu parfumul florilor din curtea vilei, milionarul, fiica și servitoarea au înțeles că adevărata bogăție stă în iubire, respect și prezență. Au râs, au vorbit și au planificat împreună, știind că fiecare zi va fi o continuare a acestei armonii câștigate cu efort, răbdare și inimă deschisă. În acea seară, milionarul a înțeles că lecția cea mai importantă fusese să-și deschide inima. Și pentru prima dată în viața lui, se simțea complet,
împăcat și fericit, știind că familia lui era unită, iar iubirea lor era cea mai mare reușită a sa. Sfârșit. Ai ajuns până aici? Atunci dă un like, distribuie și lasă un comentariu cu cuvântul istorie. Abonează-te pentru a nu rata povești interesante.